Principala nemulțumire a angajatului de la CFR Marfă din Simeria, care a decis să protesteze singur în Piața Victoriei din Deva, este privatizarea companiei. Protestez în primul rând pentru drepturile pe care le-am câștigat în 1933, cum scrie și pe această cruce, și care din 2013 nu le mai regăsim. O parte din ele le-am pierdut în 2011. În 2013 ne vom pierde și locurile de muncă, deoarece urmează ca Guvernul României să vândă una dintre cele mai importante societăți de transport feroviare, prima din Europa de Est la un moment dat. Însă aceasta nu este singura nemulțumire a hunedoreanului, care este supărat pe întreaga clasă politică pentru situația în care a ajuns România. Sunt nemulțumit pentru că am un copil de 25 de ani și este pribeag în Spania. Nu are un loc de muncă aici, acasă, în România. E nemulțumit și el ca și mine. Sunt nemulțumit pentru că în România nu se mai respectă nimic. Normalitatea ni se pare, anormalitatea ni se pare normalitate. Sunt nemulțumit pentru că fetița mea de 10 ani nu, cred că nu va mai putea să respire aerul curat care încă mai este astăzi în România, deoarece se defrișează. Acesta a ieșit în stradă cu o cruce pe care a scris principalele motive ale revoltei sale. Privatizare înseamnă jaf la drumul mare. Tot ce s-a privatizat în România, eu sunt de acord cu privatizarea, dar nu cum fiecare guvern, indiferent de coloratura politică, au crezut că de cuvință să-și umple buzunarele lor. Și numai ale lor, nu și a poporului român. Ale noastre le-au golit. Jaf la drumul mare, mă refer la drumul de fier. Ce am avut, tot am pierdut. Am pierdut autorizații, am pierdut, nu ni se respectă contractele colective de muncă, am pierdut dreptul la o recuperare, la o dignă plătită. Hunedoreanul va protesta și în următoarele două zile în Piața Victoriei din Deva, urmând ca de luni să intre în greva foamei.